Salutare toată lumea, numele este Andrei și bine v-am găsit la al doilea episod de Heads Arena Soccer All Stars. Nu uitați, dacă vă place seria aceasta, să apăsați butonul de like și să vă abonați la canalul meu. Asta despre un pic mai important să fac să combin săgeți. Așa, perfect. Nu eu mi l-am ales pe Ibrahimovic, dar acum am intrat, nu m-am jucat niciun joc, nu știu dacă sunt și poșară și l-am ales pe ăsta, nu l-am ales eu. Dar o să-l schimb, pentru că are capul prea mare. Dar în fine, am să-l las. Nu e gol, nu e gol. Nu! Mi-a arătat autogol. Pe bune, glumești cu mine? O să dau unde-i că proști. Nu! Nu, dar cum se duce mingea? Este. Gata, să termină repriza. Și dă unul pentru asta. Asta nu e bine. Oh, yes! 2-2. Casi că mi-a pe mingea. Nu! Am pierdut. Nu! Ok. Golden goal. Normal aici, asta trebuia să fie penalti. Bravo, că îți dai autogol. No. Mă, ce emoție am! Dacă o să mă bată. Yes! Și tot la început n-am înțeles. Ok, yes? Nu, pardon. Francez. Am să jucăm și turneu. Champion. Mai întâi trebuie să... Ba nu, stai că puteai să ți-l de sine. Sol. Pe Gareth Bale sau pe Ronaldo? Că pe... Nu știu noi. Nu mă fac. Cred că m-am făcut Ronaldo, da. Ok, avem multe echipe de bătut, la și pe bani. M-am bufonit foarte bun în poartă. Eu ce știam? A rădit mai capul bufon. Și când intră în poartă nu mai trebuie să-i dai gol. Decât pe... Nu! Ce-am șutat? Ce unde avem? 4 minute. M-am uitat și n-am făcut nimic și avea șansă să câștige.
frumos! Oh, nu! Perfect. Nu! Nu e perfect. Arnold, că ești bun în corpul. Da, s-a oprit cam tot timpul, cum eram. Puțin. Hai, mă mai repede. Că mă enervează reclamele. Nu, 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 nu! Mamă, ce golada. Îmi pare că el o să câștige. Că mereu țin de gol primul la pierde. Oh, mamă, și lumea. Oh, perfect. El mai are cum să-mi dă un gol. Sper să câștige. Adică cred că e logică. Logică, eu știu, logică. Logic. Wow, dar stau să știu. Uite să vedem. Încă unul. Perfect. N-am jucat niciodată în turneu. Da. Hai să prindem și vouă. Cum e să joci în turneu. Chiar dacă n-am jucat nici eu, ca să vă arăt și vouă. Să jucăm împreună. Adică voi uita, nu jucați cu mine împreună. Eu joc... Ugo! Tarzan! Gol! Nu gol. Și era gol. În duel. Nu mai mi-a apărut. Clameu! Șută-mă! Nu! Nu! Ce noroc am avut! Ce noroc am avut! Șut! O să mergeți autogol. Eu dumneavoastră și aici cât am bătut. Așa că am bătut cu 2-0. Domnul. Nu, ce porare asta. Dați-l mă și tu într-o parte, nu știu frumoasă la mine. Perfect! Nu cred cum a salvat-o! Dar ăștia nu cred că sunt roboți. A, ba da, că am dat solo acolo. Aha, nu te las. Nu te las. Și șutam și eu. O să ne apară reclamă. Am făcut ce minute am ținut. 9 minute.
Nu e gol, nu e gol! Ăsta e gol. Ăsta e! 1-0 pentru el. Oh. Am multe de acolo. Așa. Asta-i șutul meu. Da, n-am șanse, e minutul 85. Bine, am câștigat. 2-0. Vreau să-l bat. Vreau să nu mă preocupă. Da, vreau să dau cu mine. Da, bun. Am ce să zic. Eu te voi, eu zic să dai cu fața și tu dai cu spatele. Pe bune? Ce frumos a fost. Bine! Bine! Tu care joci. Pleac! Pe bune? Nu. Nu! De calitate. Nu se știe. Cine câștigă? Nu. Pe bune, dar am intrat în toată. Un colet. Frumos. Păcat că nu au băgat și pe Lewandowski în joc. Că vreau să joc cu ele. Na! Oricum câștig n-are șansă să mai dea un gol. Yeah. La cupă. Perfect. Winter. Bine. Este. Ok. Sper că v-a plăcut episodul acesta și n-am ceva de spus. Ne revedem data viitoare. Pa, pa!